Salutare, răceala la găini. Cum tratăm această răceală în mod natural cu usturoi, dar și cum ne dăm seama că sunt bolnave găinile noastre? Haideți să vedem, dragi prieteni, în continuare și vizionare plăcută! Salutare, prieteni! Bine ați venit sau ați revenit pe canalul nostru de YouTube, după cum știți, Delia și Alex. A venit sezonul rece, este tot mai frig, este vremea schimbătoare, dar este și extrem de umedă vremea și foarte periculoasă pentru păsările noastre. Și acum încep problemele, alt fel de probleme cum a fost în vară și vine răceala la găini, dar nu numai la găini, și la curți, și la porumbei, și la prepelițe dacă avem, și cam la toate găinile, la toate păsările noastre din gospodărie. Cum ne dăm seama că s-au îmbolnăvit găinile noastre, cum facem să luăm măsuri urgente și, evident, cum putem să le tratăm sau să prevenim răceala la găini cu usturoi. După cum știți, usturoiul este foarte bun în multe probleme și în multe afecțiuni, chiar și la animale, dar și pentru oameni. O să facem mai multe videoclipuri pe rând ca să vedeți la cum îl folosiți corect usturoiul și la ce probleme poate să ajute la păsările noastre usturoiul, dar și beneficiile usturoiului. Dar astăzi o să vorbim despre răceală. În primul rând, răceala vine la găini sau găinile noastre răcesc atunci când este schimbarea de temperatură, când este azi frig, mâine mai cald, iară frig, iară cald și găinile noastre le se dă un pic organismul peste cap, la fel ca și la noi oamenii. Și mai ales atunci când în coteț la găini este prea multă umezeală sau nu se curăță la timp, din cauza aceasta poate iară ca să răcească găinile și nu numai ca să răcească, dar poate să facă probleme grave și să le afecteze grav sănătatea. Mai ales mai contribuie și dacă este frig afară, dacă este zăpadă și noi lăsăm mult timp găinile să umble pe afară prin zăpadă, atunci poate iară să apară această răceală și poate să facă și bronșită cronică și poate să ducă la multe lucruri. Noi, acum că vine sezonul rece, trebuie să avem un pic mai multă grijă și altfel de grijă mai specială decât în perioada când este mai cald. Răceala la găini putem să ne dăm seama atunci când vedem că găinile sunt triste, sunt posomorâte, când vedem că au o respirație grea, șuierătoare, respiră greu, câteodată mai și strănut găinile. Vedeți că ochii găinilor sunt tulburi și le curge un lichid de la ochi. Astea sunt semnele că s-au îmbolnăvit găinile noastre și că sunt răcite, dar o să vă dați seama imediat că găinile sunt răcite când vedeți că strănută, vedeți că respiră greu, șuierător, imediat vă dați seama că găinile sunt răcite și mai trebuie să știm că răceala la găini afectează și producția ouălor. Dragi prieteni, poate să scadă producția până și cu 60% sau chiar se pot opri găinile din ouat. Problema cu răceala la găini nu este numai la găini, este la toate păsările de la noi din gospodărie și inclusiv și la pui. De-aia am zis să facem o metodă naturistă, naturală, ca să vedeți și voi mai exact cum puteți să faceți cu usturoiul ca să dați la găini dacă în caz că găinile se îmbolnăvesc. Și mai trebuie să știți că și alimentația la păsări este un factor foarte grav care poate să îmbolnăvească găinile pentru că le scade imunitatea, ele nu mai au organismul atât de puternic și din această cauză găinile se îmbolnăvesc ca și restul animalelor. Dacă noi vedem că avem o pasăre în coteț sau, să zicem așa, la păsări, avem o pasăre care este tristă, abătută, indiferent că este răcită sau nu, atunci imediat scoateți-o de la restul păsărilor, izolați-o undeva la căldură și optați pentru un tratament la păsări. Cu usturoi o să vă arăt cum puteți să tratați, dar și să preveniți acea răceală la găini. Usturoiul se folosește în mai multe afecțiuni la păsări, o să vorbim pe parcurs în mai multe vloguri, dacă ne urmăriți și dacă vreți să vedeți cam la tot ce poate să ajute usturoiul și mai multe tratamente, cum puteți să folosiți usturoiul, puteți să vă abonați și să apăsați pe clopoțel ca să primiți de fiecare dată notificări când noi postăm. Usturoiul, dacă este dat corespunzător, ajută foarte mult la păsările noastre. Dar dacă noi facem exces de usturoi și dăm prea mult usturoi la găini, poate să afecteze foarte grav sănătatea găinilor noastre,
duce până la anemie, chiar și la decesul găinilor și altor păsări. Deci nu faceți exces de usturoi. Usturoiul putem să-l folosim pentru răceală, chiar și la pui de o zi. Putem să punem în apa de băut. Astăzi o să vă arăt cum îl folosesc eu în apa de băut la găini, usturoiul. Luăm un cățel de usturoi, îl pisăm bine și îl punem într-un litru de apă. Dacă noi avem un bol mai mare la găini, atunci, dacă la un litru de apă puneți un cățel de usturoi, aveți 2 litri de apă, puneți 2 căței de usturoi în apă. Și puteți să dați la găini, dar chiar și la prepelițe, chiar și la porumbei se poate da și chiar și la pui de o zi. Un cățel de usturoi per litru de apă. Acest tratament se dă de 5 ori pe săptămână. Dacă în caz că găinile sau păsările noastre sunt bolnave, nu țineți mai mult de 24 de ore, maxim cel mult, acel cățel de usturoi în apă, pentru că nu-și mai face efectul și strică apa și se pot îmbolnăvi păsările. Deci, odată la 24 de ore, schimbați din nou apa. Dacă în caz că vedeți că găinile poate nu vor să bea apă, ele cu timpul că va face sete o să beie. Acest tratament îl faceți de 5 ori, 5 zile consecutiv, o dată pe lună. Dacă vedeți că după o zi, două, găinile nu se simt bine, care sunt bolnave, atunci consultați de urgență medicul veterinar, dar dacă în caz că aveți găini bolnave, separați-le de restul găinilor, nu le lăsați cu ele împreună, puneți-le undeva în interior sau undeva unde aveți un loc călduț, un loc cald, ferit de frig, de vânt și oferiți-le un tratament mai special, tot așa apă puteți să puneți usturoi. Dacă vreți ca să-l folosiți ca și tratament preventiv și totuși încă nu aveți găinile bolnave, este bine să faceți acest lucru și să puneți tot așa un cățel de usturoi la un litru de apă de 2 ori pe săptămână și asta puteți să le dați tot timpul, dar nu le dați 2 zile una după alta, le dați de exemplu o dată lunea, o dată miercurea, de exemplu de 2 ori pe săptămână. Usturoiul ajută la multe afecțiuni, după cum v-am zis mai devreme, ajută la întărirea sistemului imunitar, dacă în caz că sunt viroze sau răceli, în cazul nostru cum este răceala la găini, mai ajută la eliminarea viermilor, ajută la creșterea producției de ouă, ajută la mai multe. O să vedeți că o să facem pe parcurs mai multe tratamente naturiste cu usturoi ca să vedeți mai exact la ce ajută, dar și o să facem și beneficiile usturoiului. În mare grijă când dați la găini, să luăm indiferent ce păsări usturoi, pentru că dacă este dat în cantitate mare, afectează grav sănătatea animalelor noastre și niciodată nu le dați usturoi crud așa ca să le băgați pe cioc, pentru că nu este bine și le poate afecta în timp foarte grav sănătatea și puteți să vă treziți că se îmbolnăvesc găinile sau chiar poate să ducă la deces. Deci, ca și tratament, dați, dacă în caz că găinile sunt răcite sau alte păsări, ca și tratament dați 5 zile una după alta usturoi la găini în apa de băut, un cățel de usturoi la 1 litru de apă, mai bine zis așa, timp de 5 zile pe săptămână. Dacă vreți să dați ca și tratament preventiv să nu se îmbolnăvească găinile, atunci dați de 2 ori pe săptămână, tot așa un cățel de usturoi la 1 litru de apă. Nu exagerați, nu dați mai mult și aceeași cantitate puteți să o dați și la pui de o zi. Sper că v-a plăcut videoclipul meu, nu uitați să-mi dați un like, să-mi dați un comentariu, bineînțeles dacă vreți și puteți să spuneți dacă vreți și vă face plăcere, cum tratați voi găinile și dacă în caz că ați avut probleme cu răceala la găini. Noi am mai avut probleme cu răceala la găini, dar acum o să facem tratament preventiv pentru că găinile noastre nu sunt bolnave, dar am vrut ca să vă arăt și vouă cum facem noi atunci când vine iarna și este schimbarea de temperatură și găinile noastre se îmbolnăvesc. Până data viitoare, dragi prieteni, aveți grijă de voi, de animăluțele voastre și de tot ce iubiți voi. Eu vă salut cu respect, v-am pupat, numai bine, ceau, ceau!